Salutare toată lumea, eu sunt Ștefan, Gamer ITB. Astăzi filmăm un video de Sam cu prietenii. Ce noroc avem banii foarte mulți, cu minus. Macarena asta, aia AIM. E aproape de mine Macarena asta. Ba nu, cine-i? Nu, scoate. Ce AIM? Are AIM? Poți să tragi așa, mă. Bă, am găsit bullet. Bravo. Văd mașină de super gratis. Bă, am bullet. Bravo. Swagger. Care vrea? Leo, stai că vin la tine. Stai că mă duc să mă bag și. Nu știu, bă. Cine-i mare barosantă? Tu ești aici? Tu ai mașina aia albastră? A, mă, du-te, drecu, ce AIM Mă e? uit la tine cum te kill. Ce drecu AIM? Ce n-ai, bă, mă, să-mi bag picioarele? Bă, dar ce la sweeper? Nu știu. Am uitat ce la sweeper, zi-mi și mie, Leo. Eu acum trebuie să-l bat pe ăla înapoi. Zi! Nu știu ce e un sweeper. Că zice unul că zice vând mașina de sweeper gratis. Păi dacă Bă, o vinde, eu- de ce e gratis? De ce fugiți? Am găsit spital. De nebuni. Bă, Tony, ar trebui să mai intri pe acolo. De Tony nu ai cum să. Trebuia să intre. What? Ce what? No what? What? Wow, n-ai cum să tragi așa să-mi bag picioarele. Bă, am explodat o mașină de pompieri. Ce și eu, mă. Bă, George! De ce zici da? Nu vorbește. Îți place buletul meu, bă? Unde să vin ca viteză mai mare ca ta? Bă! A? Da, n-ai stat pe telefon. Nu ți-am spus. Da, da. Ce? Mai sunt. Ce nu zici? Nu mai sunt. Hai mă! George, usucă! Nu spăla casa, mă, spală mașina aia care e în flăcări. Ăsta spală casa. Wow, vai de capul meu. Bă, hai mă mai înveți? Ce? Am găsit spălătorie de mașini. Wow, ești... Și un craniu. Oh my god. Ce face craniul ăla? Bă, În ce? am găsit un craniu, ce face? Nici eu nu știu, n-am folosit, cred că e pentru un job special. Un job foarte... Nu înțeleg, cum poate ăștia să dea așa? Leo, cât costă să-mi schimb skin-ul? Nu constă, apeși F4 și când mori, schimbi skin. Dar nu pot să apăs pe F4. De ce? Fiindcă am comenzi la F-uri. F1 pot să-l apăs, atâta. Ce te... Yeah, am primit 2000 de bani. Puțin. Bă, dar care are, bă, bullet ca a meu? N-are Leo adminul. De helperul. Leo, vrei să te conduc? Leo. Ce? Stai.
Unde-i banca? Bă, stai puțin. Banca Transilvania, unde-i? Sus pe muntele Ceahlău. Am fost și acolo. Nu! Nu! Explodează mașina. Dacă dai jos din ea, nu mai explodează. Ce om! Și că dacă te dai jos din ea nu mai explodează. Bă, conduci tu bullet și mie mi-e frică să nu explodeze că e mașină faină. Ba, eu am avut Infernus. Pe servere. Nu pe stunting. Eu am avut pe Good Father. Pe GF Zone am avut Infernus cumpărat. Bot, Și, propriu. și eu joc pe GF Zone. Am NRG. Infernus e de două. Infernus e de 2 ori mai scump decât Bullet. Decât ce? Adică Bullet-ul. Da, bă, dar i-am găsit buletul pe stradă. Wow. Și că tă, pe GF Zone eu am NRG personalizat, luat de pe site. Hai că mă uimești prea tare încât îmi veni să mănânc. Păi tu chiar mănânci. Știu. Cine ce mănâncă? Tata, pâine. Bă, scoate fum maro. Cum îmi repar mașina? Bă, cum îmi repar mașina? Că nu știu, nu găsesc spălătorie. What? Bă, Nu găsești ce? care m-a dat bă la spawn? Bă, mi-a dispărut buletul, bă. Bani! 78k! Bă, de ăștia trebuia să mă omoare. Leo. Acesta abonați la chestii. Ne vedem și data viitoare, pa, pa.